Salutare! Bine ați venit pe acest canal! Da! Astăzi e duminică, așa că o să facem o tură cu bicicletele. Lucas o să meargă în față. Da? Și merge foarte repede. Sunt undeva la vreo 4 grade astăzi. E destul de frig, bate vântul. Eu mă fac. Hai, du-te tu în față. Mamă, ce vânt puternic. Hai să vedem. O luăm aici. Atenție, vin mașini, nu vin mașini. Trecem. Dați like la video asta și nu uitați de subscribe. Da! O să facem mai multe videouri. Stai puțin, Lucas. Pune frână un pic. Stai. Oprește-te puțin. Oprește puțin că ți-a intrat aici la roată, ți s-a întors beculețul. Așa, acum. Wow! Foarte puternic vântul. Hai să o luăm aici pe drumul ăsta. Să vedem dacă găsim ceva belți. Nouă ne place prin belți cu biciclete. Cu bicicletele. Da, avem o vale acolo. Acolo este o vale, curge apa. Da. Și este pista de biciclete acolo. Da. Ia să vedem. Oh, nu mai sunt belți aici, vine mai în față. Sunt doar gropi. Este un domn aici care curăță copacii. Aici ne-am urdărit bicicletele amândoi. Uitați acolo. Este pistă de biciclete care duce vreo 7 km până în Fulda. Se cheamă orașul. Da, acolo este drumul care duce spre oraș. Iar aici pe jos se poate merge cu bicicleta. Ia uitați-vă ce priveliște aici, începe satul nostru unde stăm. Aici s-a plantat ceva, așa-i? Ce credeți voi că s-a plantat aici deja? Acum în martie, scrieți în comentarii ce credeți voi că s-a plantat aici. Porumb? Porumb oare? Neapărat un comentariu. Ce credeți că se află, s-a plantat aici? Porumb, grâu sau nu știu alte cereale? Și mai dați un comentariu dacă doriți să-l vedeți pe Lucas când merge cu bicicleta prin bălți, prin apă. Ia uitați-vă, facem o pauză aici, ne oprim puțin la banca asta, după care vă arăt un pic aici. Așa. Stai puțin să filmez aici, plin de pădure. Acolo începe satul nostru, uitați încă doi bicicliști. Da, am mers în pădurea aia în față, oare mergem și acum până acolo? Mai față. Mai în față? Mai față. Hai. Mai față. Deci, fiți atenți, mergem pe drumul ăsta. Hop, să mă opresc. Și o să intrăm acolo în pădure. Rămâneți alături de noi. Da, la următorul video, în următorul video o să mergem pe acolo. Opa! În următorul video o să mergem pe acolo, pe sus și o să coborâm. Și o să mergem așa, o să facem o tură super. De internet. Asta vrea pe aici. Câte like-uri ne trebuie? 100 de like-uri? Nu! 100.000! 100.000 de like-uri. Da! Spargeți butonul de like. Da. Uitați, acolo este banca, o bancă de șezut.
Dați un comentariu dacă puteți să vedeți. Hai, mergem mai departe. Acum o să mergem aici în pădurea asta, o să vedeți ceva interesant. O să vedeți o căsuță, ceva, o magazie. Da, hai să vedem ce găsim acolo. Aici urme de tractor, uite urme de tractor. Wow. Hai. Ia uite pe mijloc, aici pe mijloc. Acolo merge greu. Urcă de aici pe mijloc. Poți? Hai, hai. Hop, hop. Nu poți, atunci noi adu-te aici așa, pe unde nu-i urmă. Așa, pe acolo. Hai. Nu pe urmă. Hai, ia-o pe mijloc, aia. Bun, hai să vedem ce găsim aici la marginea pădurii. Stai să ne oprim puțin. Hop! Ce ai făcut? A căzut, nu așa. Te-ai lovit puțin? Hai să vedem ce este aici înăuntru, ia. Hai să vedem ce am găsit în pădure. Zice, scrie acolo că intratul interzis. Deci nu o să intrăm acolo, doar ne uităm puțin așa din afară. Uitați, calorifere, scaune, mese, tot felul de lucruri. Tot felul de lucruri sunt aici. Și de camion. Eu văd aici câte. Haideți acolo. hai să vedem ce găsim aici. Trebuie să fie lăpit acolo. Acolo cred că... Scrieți în comentarii ce credeți că este aici în față. Da, ce tu crezi este acolo, Iontu? Ce tu crezi? Și tu fie corect, tu pe mine. Hai să vedem. Tu face pe noi. Cred că astea sunt niște rezervoare. Hai să vedem ce e aici înăuntru. Pentru cred că a fost apă aici. Ia, hai să te ridic sus să vezi. Dar nu se da seama la tine. Alo. Halo! Vin afară, toți acolo. Este o remorcă Dar cred că acolo cu fost... niște rezervoare de apă. Apă. Ai fost apă de beat aici. Apă pentru animale, cred că, nu știu. Posibil. Credeți că apa a fost murdară sau curată? Scrieți în comentarii. Ce credeți că e asta? Ce e asta? Ce este acest lucru? Este ceva foarte vechi, ai grijă să nu te înțepi aici, că e foarte ascuțit. Ceva greblă. Ce-o fi fost asta? Ai fost un vagon de tatou. Dar ce asta o fel de vagon? Ce-o fi fost asta? Ai grijă să nu te înțepi. Cum este că asta o fel de vagon? Nu știu, este ceva foarte Ce vechi. fel de vagon? Oh, asta este un fel de plantat, dar ce fel? Ceva pentru câmp, dar foarte vechi. Nu știu. Cred că nu mai trebuie. Este foarte vechi. Hai mai uităm aici. Hai mai uităm, tati. Haidem în spate casele ăsta, ok? Hai să vedem Hai uităm în spatele casei. ce găsim în spatele casei. Aici poți să fie poți merge. Ia să vedem ce găsim. Ia uite, aici este un scaun. Aici este un scaun. Cineva ședea acolo. Ce-o fi fost asta? Ceva pentru câmp. Pentru lucrat, pentru plantat ceva, nu știu. Abonați-vă la acest canal pentru că o să facem multe videouri interesante în care descoperim tot felul de lucruri. Da, și cred că ai fost fie lucruri de copii aici. Wow, ce interesant e copacul ăsta, ia. Ce formă interesantă are. Cum credeți că a crescut copacul ăsta așa? Cum a crescut copacul ăsta așa? Sag, hei, diamana, căucau. Hei, dă o cromă să te vede asta să aibă. Wow. Hai, noi luăm tot asta acasă și ce să faci? arătăm mami ce să vă ocupați. Hai să luăm asta doar. Ha? Astea trei. Ok, asta e. Mergem apoi? Da, mergem înapoi, ne-am lăsat bicicletele acolo departe.
Ne mai uităm un pic aici înăuntru. Doar nu intrăm, stăm și ne uităm aici de la margini. Sunt ceva lucruri de fermier, ceva. Scaune vechi, o remorcă veche, da? Tati? Calorifere, scaune, da? Tati? Tu vezi un scaunul ăla, noi uitat aici. Da, Scaunul ăla. da. Cred că da. Am văzut toate, Și tati. toate Cred că lucrurile. s-a uitat aici. Că scaunul ăla vechi acolo sus nu pot acolo. Am uitat aici. Am nu văzut, dar cred că s-a făcut astfel cumva. Am găsit această casă. Nu e casă, e o... Ce este asta? Un depozit, un... La 100 de like-uri apare videouri în care Lucas își prezintă camera lui cu jucării. Cine vrea să vadă camera lui Lucas, dați un comentariu. O spun asta aici. Și un like! Și un like și nu uitați de subscribe. Și acesta a fost videoul nostru. Vă salutăm și ne vedem în video următor. Pa! Pa! Peace!